Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom testa 5 top cele mai OG jocuri care mi se par mie că sunt din Roblox. Acum nu știu exact, dar cred că sunt. Și după cum observați, ia uitați, vedeți degetul ăsta? Sunt de pe calculator. Mi-am luat o unitate de gaming, da? Și vă mulțumesc foarte mult pentru că m-ați ajutat să fac 230 de abonați. Și vreau să testăm jocurile acestea. Și primul este Grow a Garden. Cel mai tare joc care cred că a existat vreodată. Dar, aulu, vine tsunami-ul. Acum să nu ziceți că Dead Rails nu este. Ba da, și Dead Rails este, numai că acel joc am 19 win-uri pe el, dar e mult și mult prea greu. Vă spun, e mult prea greu. Adică nu e ok, e greu, numai că durează foarte mult și e foarte enervant că trebuie să stai la fiecare secundă să editezi. Bun, hai să vedem ce s-a schimbat. Ok, deci, inundație. Asta s-a schimbat. Înainte nu era inundația. Până la genunchi. Bun, hai să vedem. Oh, Fall Merchant. Ok, facem unboxing. Fall Egg. Ia și mai e ceva? Rake. Maple Crate. Da, nu mai e nimic. Hai să facem unboxing. Și. Bă, frate. Da, și grădina mea este plină de toate chestiile care există. În afară de astea ultimele. Sau nici nu știu dacă s-au băgat. No, de aici eu nu am. De la ăsta romanesco. A, de eu n-am sunet. Da, de aici nu mai am nici pe ăsta, nici unul. Bun. Doamne ferește, cine îmi dă? A, e un coleg de-al meu. Nu-i dați friend, nu-i dați nimic. Că tatălui este foarte... lucrează la Roblox și nu cred că vreți bani. Beauty. A, tot el. A, sunt prietenii mei. Mă, arată frumos rău. Da. Bun, hai să vedem. Ce mai e pe aici? Asta e un prieten de-al meu. Mamă, e de când era Dead Rails-ul. Bun. Hai să vedem ce mai e aici la egg. Ăsta îl mai știu pe mutation. Show me the egg. Rare egg. Jungle? Era să dau cu Robux. Da. Da, nimic. Ah, ăsta mai e nou, Bad Lead. La ce te ajută Clinish pe chart? Și trading ticketul știu. Aici e... nimic nou. Ah, fancies. 20 de te... Doamne! Nu pot să cred, mai e ăsta cu craftatul. Wow! Măslină, Hollow Bamboo, Shadow Spine. Ăsta se leg risip. Nu pot să cred. Pe bune. What? Eu nici n-am dat mai jos.
Astea le știu, de aici nu le mai știu. Ce tare, nu știu. La ce te ajută oare aurul? Mamă, dar asta cred că e tot un ou, că e făcut numai din ouă. Da, mamă, ăsta parcă e ăla din Ender, de pe Minecraft. Păi și aici? What? Ce e asta? Ah, ce tare! Look how does it look? Ia uite cum arată. Nu știu ce poți face aici. Dar îmi găsesc și eu un loc sau sal? Ce mai please donate? Ok. Nu vreau să-mi iau ăsta. Cum îi spune? Create listing. Ah, Easter egg. Cancel. Bun. Hai să-i dăm la above history. Create. Burning. Astea nu mă lasă că... Stai să le scot. Dar cum le scotem eu inimioara asta? Pe shift? Gata, pe click dreapta. Doar pe unul. Bine. În fine. Bun, cam atât a fost și cu jocul ăsta. Trecem la următorul. Să dau leave. A few moments later. Așa, am revenit și pe jocul ăsta care e Murder Mystery. Sunt singur. Ba nu, celălalt. Ok. Tan. Mă, dar nu merge... Stai că ăștia sunt în rondă. Hai să dăm spectate. Q și E. Bambare. Care e, mă, hackerul? Asta cred că e. Da, ce ziceam. S-a blocat. No, l-a luat. Fugi! Bravo. Era șeriful ăla cumva, da. Eu am dat cu mâna microfon. Da, eu sunt ce mai slab. În level 12. M-am jucat jocul ăsta, nu pot să zic. M-am jucat chiar acum o săptămână, 2. Și chiar e foarte tare. Poate joc mai prost, da, știu. Eu încă nu sunt obișnuit cu tastatura pentru că eu m-am jucat tot timpul la acesta timp de 4 ani pe PlayStation și e diferit pe consolă, pe tastatură, pe calculator. E ceva. De ce nu mut și eu camera?
Mamă! Hehe! Ce tare! Tu? Ce-i pe tu? A, e emote. Dar eu nu dau emote că nu vreau să supăr pe nimeni. Hai să votăm o mapă. Ho! Și vom juca doar o rundă pentru că și așa am o grămadă de editat și nici nu știu eu să editez, adică credeți-mă, prima oară să fac 1000 de abonați și după aia fac eu mai multe videoclipuri și de-alea mai lungi. Că altfel fac degeaba. Da. Nu pot să cred. Nu. Aia e. Pentru că a venit... A, ba nu e. Am crezut că vine spre mine. Ba, asta e. Nu. De unde se aude? Nu pot să cred. Am crezut că că... Nu pot să cred. Ok, bun. Mai jucăm o rundă că s-a terminat repede. Dar stai un pic. Shop. Weapons. Wow! Wow! Knife box. Bă, de ce sunt atât de scumpe? Nu, dar toate scumpe, frate. Cât? Mă? În fine, hai că ne-a băgat și în rondă. What? Ce? Cinema? Nici nu știam că există mapa asta, e prima oară când o joc. Dar eu pe unde ești de aici? A, pe aici. Am auzit că omor pe cineva. Ăsta e? A, ba nu. Oh! Asta e? Cotata la pas. Nu. Hop! A! Băi, eu nu reușesc. A! Băi, eu nu reușesc. A, gata, mă, ce ușor era. Ok, bun. Cam atât a fost și cu acest joc. Trecem la următorul. Imediat. Bun, am revenit și nu se poate altcumva în afară de Still a Brain Rot, cred, cel mai popular joc care a fost. Uitați doar câte jocuri cu Brain Rot-uri sunt. Ok, hai să intrăm. Sper că nu am chestii bune, că nici nu mai știu. Hei, sincer, nu cred că e atât de bun. Că nu mai am server privat și... Ok. Eu am ăsta. Ce tare. Live? Nu pot să cred, a pus cu fotbal. Ok. Și ce poți să faci aici? Bă, eu sunt singur pe server? Bă!
Wait a minute. Mamă, câți nubi sunt. Da, de parcă eu nu sunt noob, da. Furați-mă de la mine. Luați-mă de la mine că n-am nevoie eu. Trade Plaza. Phantom Wheel. Na, nu am nimic la Phantom Wheel. N-am nimic. No. A intrat asta. Da, nimic bun și are Nu. Puh, taci. E timpul să acționez. Unde e? Anyone can't steal from me. Mamă, dar eu acum stau că mă gândesc că nu prea știu eu să editez, dar sper să știu. Da, nu vine nimic pe bandă și cred că o să dau live că e un pic cam boring. Ha? Ce e asta? Da, mă, da, nimic. Bun, dau și de pe ăsta live că e boring. Bun, și nu putea să lipsească cel mai popular joc fiind pizza. N-ai cum! Deci e prea tare joculețul ăsta. Sunt casier! No, eu vreau să fiu bucătar. Ok, deci, bun, punem o... Așa, pam, pam, pam. Ah, nu merge. Nu, nu. Tu, am uitat să pun la cuptor. Știu că nu se pune pe jos, e un joc. NPC, nu faceți nimic, e doar un joc. Ua, ce tare e. Wow, cum arată! Mi se face mie poftă. Ia! Iopi! Așa. A, nu. Ce-am făcut? Nu pot... Ce să... Nu. Nu pot să cred. Ce cute. Aici ce e? Dirt. Ah, nu, fără... Nu. Ia, pizza boxer. Păi prima oară să facă și ăștia o pizza, frate. Haide mă, face și voi o pizza, vă rog eu. Bă, dar lasă-mi mie pizza. N-am făcut niciuna. Mă, dar veniți toți. Bă, de... Ah, tot i-am pus.
Ce tare! Aici ce... Delivery, da! Bă, nu te cred cât de ce tare! Poți fi delivery. Nici nu mai știam asta, că eu nu prea m-aș ca jocul ăsta atât de mult. Ah! Oh! De ce am sărit din ea? Oh, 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 oh. C1. N-am niciuna la C1. C1, pardon. Asta e B, înseamnă, da, B2-ul e mai în spate. A, ba nu, B5 am eu. Bye! Ah, perfect! Bă, ce tare e jocul ăsta! Haide! Stai că mai e o pizza, frate! Cred că i-am dat pizza diferită, n-am înțeles ce a vrut. Dă eu și unul. Știu că mor de foame, dar ce vrei? Bă, what? Cum asta e o ca... Cum asta e casa atât de mică? Ok, oh, mamă, m-am dus. Teleportul Party Island. Bun, să trecem la următorul joc. Da, și de pe ăsta. Și următorul joc este, cum v-ați obișnuit, Doors, da, e un joc tare. Da, intru solo. Oricum nu mai m-am jucat de mult. Sunt slab rău când zic rău. Oh, 221, pe ce aș putea eu să-mi iau lockpick? Pe ce dau crouch? Pe shift. Sau pe C. Apoi, bun. Am luat-o și dau pe E. Ce are? Stai un pic să opresc sunetul. Bun.
La fel, mi s-a părut că e ceva ciudat, dar nu e nimic. Bun. Lockpick, că n-am deloc chef. Oh, dar merg așa. Oh, ce înseamnă asta? Nu. Folosim. Oh, ce m-am speriat. Și ceva, eu îmi cer scuze, dar dau live pentru că nu sunt bun deloc. Nu știu unde trebuie să mă duc și da. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!